Să fac și acum, dar după mine nu. De ce nu? Pentru că ușor se vede despre ce este vorba cu un om. După un an, 2 ani, se dă arama pe față, se vede că nu-i aurii aramă și atunci nu mai funcționează. Hai să o ascultăm și pe Betty. Este acum la telefon. Bună, Betty! Bună ziua, bine v-am găsit! Ai auzit ce a spus Radu, că tu l-ai înșelat pe el și că de aici a pornit tot scandalul, e adevărat? Ei, Radu minte de îngheață apele, ca să fiu foarte directă. Nu are nicio dovadă în acest sens și în loc să vorbească despre problema pentru care am plecat de fapt de aici acolo, greșești. sexuală, vorbește despre Marian de la Haiduci. El crede că l-am înșelat, minte, vine fără nicio dovadă, nu prea ne interesează dacă se consideră cineva hărțuit, e liber să mă dea în judecată. Deci nu am venit fără dovadă, există emisiune la o altă televiziune unde Marian de la Haiduci a fost întrebat și s-au lămurit problemele și a spus exact despre ce este vorba. Deci eu nu vorbesc fără dovezi, eu vorbesc cu dovadă, cu acoperire, nu vorbesc singur. Ok, când o să-și termine speech-ul domnul Radu Baron, o să continui eu, Da, te ascultăm, da. Ok, deci minte, nu vine cu nicio dovadă în acest sens. Marian este în contract cu el și declară ce îi spune el, așa cum am declarat și eu, ce mi-a spus el în timp ce am fost în contract cu el. Hărțuirea sexuală s-a produs, se desfășoară anchetă, urmează începerea urmăririi penale. Nu știu de ce Radu Baron nu face altceva decât să vorbească despre asta, în loc să vorbească despre ceea ce a făcut el de fapt mie și mai multor fete. Adică ce? Eu nu vorbesc în continuare despre copilăria mea, doar arăt că am avut o carieră mult înainte să aibă Radu Baron o casă de discuri. Eu vorbesc mai nou despre noul meu single și noua piesă care va fi lansată în mai puțin de o săptămână și sper să auziți în curând și pe posturile de radio. Îți urăm succes și poate vii și la noi la emisiune cu piesa. Da, venim la emisiune și cu piesa, o să vin și cu dansatoarele mele și sper să vă placă. Oricum, cine este curios poate intra pe betystroie.ro să o asculte. Mai spune-ne o dată că n-am înțeles. Betty? Pe betystroie.ro. Betystroie, da? .ro. Da, cu 2 de T? Poftim? Cu 2 de T și Y. B-E-T-T-Y, stroie, da? Stroie.ro. Ok. Ok. Stai numai puțin să vorbească și Radu Baron. Da, deci, deși Betty repetă în continuare că sunt minciuni, eu vorbesc cu dovezi în spate, repetă la nesfârșit aceleași lucruri fără să vină cu nicio probă. Nu există niciun dosar penal, nu există nicio urmărire penală, există un dosar, în schimb, unde avem termen poi mâine, și ne vom întâlni în instanță pentru faptul că Betty nu s-a prezentat la concerte unde trebuia să fie prezentă, a cântat la o nuntă și a mai cântat și la alte nunți. Între timp am primit informațiile despre unde a mai cântat. Așa, pentru fiecare încălcare de contract, Betty are de plătit o sumă de 10.000 de euro, așa cum este prevăzut în contract. Suntem într-un stat de drept. Cine afirmă ceva trebuie să demonstreze ceea ce afirmă. Eu ceea ce afirm demonstrez și ca urmare instanța deja se pronunță. Poi mâine avem întâlnire. Deci lucrurile sunt foarte clare. Eu zic că ar fi cazul să le povestești oamenilor ce ai făcut de fapt cu mine și cu alte fete, de ce m-ai dat în judecată de fapt, pentru că spui că... Dacă vrei să povestești ce am făcut cu tine câțiva ani de zile, se poate, dar nu cred că e cazul. Betty, dar spune-ne tu, ce ți s-a întâmplat și ție și altor fete? Îmi cer scuze, nu v-am auzit foarte bine. Spune-ne tu ce ți s-a întâmplat și ție și altor fete. Mie mi s-a întâmplat să mi se spună din partea lui Radu Baron: Betty, dacă nu te culci cu mine, atunci o să pleci din trupă. Am toate dovezile în acest sens. Când a văzut că așa nu mai merge, pentru că totuși l-am părăsit și am decis să nu mai am niciun fel de relație personală cu el, l-a pus pe Jolt, actualul meu prieten, să mă seducă, să-i dea niște filmări cu mine și am și aceste lucruri, bineînțeles, înregistrate și le pot dovedi. Și de ce ai acceptat? De ce nu o faci? De ce ai acceptat, Betty, mă auzi un pic, de ce ai acceptat să te culci cu el dacă vrei să ai o carieră și nu puteai altfel? Da, el cam pentru că a fost greșeala ta aici, în momentul în care ai acceptat. Știa foarte bine că eu am avut o carieră mult înainte să ajung la el și mă continui. Mi-a furat și numele ca să nu pot continua cariera. Numele de Betty mai nou îi aparține. Și de ce te-ai culcat?